Bună ziua, dragii mei! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Aim High Astrology. Numele meu este Alexandra și astăzi am plăcerea să vă prezint previziunile pentru luna mai, pentru zodia Berbec. Acestea sunt valabile în cazul în care aveți ascendentul, soarele sau luna în Berbec, iar în cazul în care nu știți, voi atașa un link care vă va oferi toate aceste informații. Începutul de lună debutează cu o lună nouă în Taur, care se va alătura lui Venus și lui Marte retrograd, într-adevăr, o energie ce indică noi începuturi. Știm deja că de fiecare dată când experimentăm o lună nouă, este o perioadă bună prin care ne putem cultiva, ne putem gândi la ce anume dorim să manifestăm. La proiecte noi, poate dorim să schimbăm anumite lucruri în viața noastră sau în mediul înconjurător. Este o perioadă foarte bună pentru a ne gândi, pentru a avea aceste idei și eventual să le și punem în practică. Cu atât mai mult pentru că este și o perioadă în care poți dispune de toate resursele financiare de care ai nevoie. Cu Venus în Taur te vei simți minunat, vei dori să ieși cât mai mult în natură, să petreci timp făcând acele lucruri care îți fac plăcere, dar mai ales să te gândești la ce anume este important pentru tine, ce anume îți aduce valoare, ce anume îți îmbunătățește și amplifică stima de sine. Sunt momente care te vor ajuta să conștientizezi anumite lucruri și să devii cât mai bucuros și mulțumit de tine însuți. Este adevărat că Mercur va fi retrograd până spre sfârșitul lunii în Taur, ceea ce te invită să fii cât mai prudent în ceea ce privește achizițiile tale, să păstrezi eventual chitanțele în cazul în care te răzgândești și vrei să schimbi lucruri pe care le-ai cumpărat, dar este și o perioadă în care poți avea poți primi bani din surse neașteptate și în principiu este o perioadă în care te vei gândi foarte mult la ce anume vrei și ce anume este necesar să faci ca să-ți îmbunătățești imaginea de sine, stima de sine. Pe data de 9, Jupiter își începe mersul direct în Fecioară, ceea ce indică faptul că lucrurile vor începe să meargă într-o direcție mai pozitivă, ne vom recăpăta acel optimism, acea dorință de a ținti spre scopurile noastre, de a fi cât mai siguri pe noi. A fost o perioadă în care am făcut curățenie, a fost o perioadă în care a trebuit să ne confruntăm cu anumite responsabilități și să rezolvăm anumite situații. De acum încolo, Jupiter ne oferă acel entuziasm de care avem nevoie pentru a aborda orice situație din viața noastră cu mai multă bucurie. Pe data de 21 mai vom avea o lună plină în Săgetător, care va avea loc destul de aproape de Marte și de Saturn, care sunt retrograde în Săgetător. Este o perioadă în care vei primi anumite răspunsuri, în care crezurile tale, adevărul pe care îl cauți, poate să îmbrace o anumită formă și cumva să ți se arate, să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă. Este de asemenea o perioadă minunată în cazul în care vrei să înveți ceva nou, dorești să călătorești. Este indicat că în această perioadă măcar să-ți faci aceste planuri, poate cu Marte retrograd acolo nu vei pleca neapărat până la începutul lunii iulie, pentru că până atunci Marte va fi retrograd în Săgetător și cumva orice călătorie poate să fie cu peripeții, dar având în vedere că ești atât de entuziast, spontan și energic, cu siguranță vei considera toate acestea niște oportunități și niște ocazii prin care să te simți bine și să experimentezi lucruri noi. Cu toate acestea, având în vedere faptul că atât Venus cât și Soarele își vor începe tranzitul în Gemeni, este o perioadă nemaipomenită pentru creativitate, pentru scris, pentru a ieși în public și a-ți face cunoscută o anumită informație. De asemenea, dacă vrei să înveți o limbă străină, dacă ești interesat de spiritualitate, de religie, este o perioadă minunată pentru a studia, pentru a aprofunda anumite cunoștințe, pentru a înțelege mai bine ce anume pentru a înțelege mai bine informația. Spre sfârșitul lunii, mai precis pe data de 28, Marte va trece în semnul Scorpionului,
tot retrograd, ceea ce indică faptul că urmează o perioadă în care îți vei reevalua din nou acele transformări emoționale prin care ai trecut, vei vedea dacă ai vindecat tot, dacă te-ai eliberat de toate acele frici cu care poate te-ai luptat în ultima perioadă. Este un moment în care, efectiv, lucrurile se vor desprinde, vei înlătura acele haine grele și urâte de care nu mai ai nevoie, ca să poți să îmbrățișezi viitorul și optimismul cu toată inima. După cum vezi, luna mai este o perioadă de planificare, este o perioadă în care îți vei amplifica și te vei gândi mai mult la tine, la stima de sine, la ce anume care sunt valorile tale, ce anume te bucură, ce anume dorești de la cei din jur, dar în principiu ce anume dorești de la tine. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai vizionat acest videoclip și cu drag ne întâlnim și luna viitoare. Mult succes!